Coșmarul din 2006, atunci când mii de păsări din Tulcea și Constanța au fost sacrificate după apariția virusului gripei aviare, riscă să se repete la malul mării. În urmă cu câteva zile, o lebădă a fost găsită moartă în acvatoriul portuar, iar primele rezultate de la Agenția Națională Sanitar-Veterinară nu sunt deloc bune. În urma confirmării apariției gripei aviare în județul Constanța, s-au dispus măsurile legale, așa cum sunt ele procedurate, respectiv, în acest moment fiind vorba de păsări în trecere, de păsări sălbatice, să se evite la maxim contactul dintre păsările sălbatice și păsările domestice pentru a nu face posibilă transmiterea bolii la efectivele de păsări domestice, separarea pe cât posibil a palmipedelor, rațe și gâște de celelalte păsări din cadrul gospodăriilor. S-a informat populația pentru ca aceasta la rândul ei să ne notifice cu maximă promptitudine cu privire la orice eventuală identificarea unui cadavru sau unei păsări aflate în suferință. Drept urmare, în portul Constanța, dar și la nivelul localităților limitrofe orașului Constanța, au fost deja luate primele măsuri de biosecuritate. Gospodăriile vor fi controlate, fermele de păsări, târgurile și oboarele, și nicio pasăre nu va mai pleca fără control sanitar-veterinar amănunțit. Au fost anunțați toți operatorii portuari, au fost puși în vedere la toate navele care circulă în zonă. Orice incident de acest fel va fi raportat conducerii, conducerea pune la dispoziția Direcției Sanitar-Veterinare ceea ce are nevoie, șalupe, orice e nevoie, pentru a putea vedea despre ce este vorba. Și la microrezervația delfinariului din Constanța este alertă. S-au luat primele măsuri, iar vizitatorii nu mai au voie să hrănească păsările. Se ia în calcul chiar și instituirea carantinei. Am luat primele măsuri de biosecuritate, respectiv am interzis accesul cu păsări găsite îmbolnăvite, bolnave, care erau deseori aduse la noi ca la un sanctuar de salvare a animalelor și păsărilor, pe de o parte. Pe de altă parte, am interzis vizitatorilor să mai hrănească animalele, așa cum o făceau în anii trecuți. Reprezentanții ANSVSA spun că România se află în stare de alertă de săptămâna trecută. Virusul H5N8 a fost identificat în mai multe țări din Europa, printre care Olanda, Ungaria, Austria, Germania, Polonia și Elveția. Organizația Națiunilor Unite pentru Alimentație și Agricultură avertizează că gripa aviară va persista până la vară în țările Uniunii Europene.